excelență zice că vreau un corvet. Zice că vreau RX-7 să desenez. Nu e joc. Pe orizontală este. Să vedem că se merge. Cuzinatul e aici. Este zgâriat. Nu are nimic. Are niște urme foarte fine. De fapt nu se simt la deget, doar se vede parcă o uzură aici. Ce naibii. Să vedem ce găsim aici. Dat capacul jos. Și aici un pic de uzură. Clar că bătaia asta a venit de undeva. Din fericire, vilbruche nu e perfect, monitor nu e perfect, lucios. Scoatem și partea de sus. Din fericire nu am apucat să se rotească. Și partea de sus are zgâriaturi. Nu e ceva de speriat, asta era cilindru 3. Cilindru numărul 2, să scoatem cuzinatul de deasupra. Și să le puțin o uzură, puțin cam multă. Pistonul numărul 1. Pe orizontal există un joc, dar pe vertical nu e deloc. Niciun fel de bătaie.
Și la 4, care în tandem cu acesta, altfel pe orizontal există un joc, dar pe vertical nu-i. Bătaia la motor părea abia la cald, peste 2000 de rotații pe minut. Pistonul 4. Pistonul 1. N-are nici ăsta joc. Partea bună că nu s-au sucit niciunul. Partea rea e că asta e tăcit. Partea bună e că vibrocheanul nu are măsură. Nu are scrieturi.